Salut și bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi vom intra pe un joc care se numește Skywell. Este interesant. Eu aveam cum să-mi cumpăr aici. Mi-am cumpărat astea. Cred că o să mi le cumpăr, dar mai joc o rundă. Deci trebuie efectiv să apeși și să sari. Gogoșile te ajută să înaintezi și astea norii de unt te ajută să mergi în sus. Gogoșile îți dau energie mai mult decât să... Na. Vreau să ajung la 40 de bănuți și mai fac o rundă și trec mai departe. Haideți! Am prins și pe asta o prind. Nu mai am gogoși, trebuie să mănânc o gogoșă. Mai trebuie gogoși neapărat. Oh. Oh, ce tare! Dar nu mai pot. Măcar am ajuns mai departe. Haide! Nu mă lăsa acum! Este! Mai voi? Nu mai am ce să... Da, nu mai am. Da. Bun, o să revin. Am făcut 40 de bănuți. Ok, 40, da. Îi cumpăra ăsta și hamburgerul și ăsta de 10. Consumam toți banii. O, ne ajung pentru toți. Perfect. Bun, o să revin. Uitați că mai sunt o grămadă de cumpărat. Voi reveni. Bun, am revenit. Și acum am strâns 17 bănuți și o să-mi cumpăr aceste schelete. Da, bun. Mai fac o săritură și așa. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like, share și subscribe. Pa!